și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să facem un vlog cu Rivals, cu Ale și cu Edi. Să dați like, subscribe și clopoțel. Da, în sfârșit mi-a făcut Edi să pot să fac de mai multe minute videoclipul. Că trebuie să stau lângă telefon să văd. Hai la arena. Arena. Station. Arena. Iar vreți să fac. Vrei să fac... Eu încerc să fac headshot. Gen să mă învârt la 360 de grade și să dau snipe în cap. Ce vrei, tu tot așa mă rog. Ok, dacă încerci tu, dacă... Pardon. Da, băi de sală, că ai murit. 360? Mamă, ce aproape era să dau! Exact. Vrei să încerc? 360? Hai de capul meu, ce nebos. Încerc să dau headshot. Nu! Bau. Nu-i bau. Cucu, bau. Cucu, bau. Cucu, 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 bau. Ale, dacă ești de aproape, încearcă să dai cu altceva. Sau, nu, fă ce vrei. Vă cam bar, vă cam bar, 360? 50! Am dat, mi-am dat 150. 360? Și? Dar de ce nu ți-ai ridicat capul? că și ale. Ale, au murit? Dar ai zis să nu spamăm. Păi da, ți-am dat și cu sniperul. Unde e? Îl prind! Bă! Oare ce se întâmplă, Ale? Oare? Stai că încerc să dau headshot. 360? Oh my god! 360? Ale, nu? Păi dacă tu nu-ți ridici capul. Păi dar ce vrei să fac dacă vine și ale pe mine? Na, că l-am scos și eu te-am omorât, na. Nu! Ba da! Eu vreau să dau 360! Tu scoți capul! Visele tale. Ale, tu cu cine ești? Cu mine sau cu el? Nu, da? Da, fără 360. Ba da! Da? Da! Nu Am vezi. dat Ale! Na, Am dat headshot! Am făcut 360! ăsta e titlul la clip. Am făcut 360 și am dat headshot. Ce zici, cât de slab dus acum pe Fortnite? Dacă vezi? Ce să construiască? Dar pe nu știu niciodată. Ba da, înainte îl băteam pe guții. A vuții slab. Am dat 360, Edi. Bine! Ale, acum îți Big W. Acum nu mai dau 360. Sau mai încerc o dată. Ia! 360? Dar nu l-am prins. Ai scris pe clip că ți-am dat Bă, le-am robot. zis la Le-ai abonat. zis? Da, le-am zis. În 2 videoclipuri le-am zis. Oricum, tu ești cel mai bun verifor. Adică, na, nu cred că vedea cineva. Păi nici nu mă vedeam. Nu mai am. Adică oamenii sunt pentru ei. Păi eu ți-am dat pe. Ți-am dat ție. Nu te-ai pus să-i strângi și să... Să-mi cumpăr o casă, că-mi doresc o casă, știi? Coasă? Pe ăsta? Eu am equips cu asta. Deci, e 4-3, încerc să mai dau un 360. Și eu vreau să-ți dau asta. 50? Vezi că nu mai am mult. Bă, fix când m-ai omorât, tu am omorât-o pe Ale. Serios? Da, așa e Ale. Dar mine sau? Bă, nu, m-am zis că
nu ar trebui. Păi stai să vedem dacă mai cere acum. Ok. Eu tot așa încerc. Ești pregătit, Edi? Ca să ce facă, da? Trebuie să fiu pregătit. Păi da. Normal că sunt pregătit. Frate, eu te privesc să ești acolo. 50? Da, stai să o am pus? Mai bine joci de pe PlayStation. Ha? Deci guți așa de Uite prosteria. că Milan câștige asta, vezi butoiul ăla. Da. Vezi? Dar tu nu ai aimbot. Ba da, și tu ai autoshoot. Ah, da. Păi și tu ai. E tot se aude pe telefon. Dar e mai bine. Milan, ce faci? Mă joc. Ne-ai jucat la meta. Ba da. Să ne îmbrăcăm. Eu fac acum videoclip. De unde e Ale? Fac videoclip. Sido. Bale, dar mie poți să-mi dai cap, dar la Edi nu. Păi nu vreau să dau la E, nu. Zice așa ca să nu fie slab. Așa, da, zice. Ale e bun, nu ne vorbi. Ale e cea mai bună. Și de ce-ți dau? Tu e slab. Edi, Ce? am dat trick shot. Bă, stai. Numai pro playerii știu să dau trick shot-uri. Ba, da. Exact și tu. Trick shot. 360. Nu. Pro Păi da. player și tu ești mort. Nu. Ce? Nu. Nu. Oameni buni, închidem și refacem. Da, da. Până nu mai ne omoară Edi deloc. Hai, Alexandru. Bale, dar de ce nu joci? Bale, dar joacă pe bune. Nu joci pe bune, Ale. Dar dacă nu poate, ce? Dar ea mi-e de dau 150. E slab, bă, e bun. Edi, față de mine. Păi juca pe cross. Edi, ține-ți gura. Na, ține-i străl acum. Nu să jucăm tot pe cross. Cross-ul jucăm după. După aia. Avem timp acum. Să te spari. Avem. Pe cross. Încearcă și tu un trick shot, Edi, un 360. Zi din asta. Ești prea bine, deși nici nu prea ai ce să faci mie. Adică azi m-am jucat pe public și le dădeam la aia cu cuțitul să zic că... Ță. Vrei? 150. Bravo, l-a omorât pe boss. Bravo. Bravo. Da. Big Daddy. Vreo 30 de minute. Dacă vreți, acolo. Ca să... Bă, Edi, bă. Fii și tu mai bun la viață. Da. Fii tu și mai bun. Tu de ce ești bun? Bă, de ce ești bun? Păi, Toți toxic. ce e, Ale? Ce e? Mă, Ale, mă. Ale, mai încerc. Dar nu, că pe harta asta nu pot să... Pe harta asta e greu să dai trick shot, că-s casele astea. Dar pe arena e mai easy. Ai căzut pe hartă? Ui, bă, ai căzut pe harta, ce repede! Mama, dar fac! Ai căzut! Hai dincolo. Dați rematch, că mă... Aha. Lasă că trebuie eu să dau trick shot-uri. Trebuie trick shot-uri! Dar nu-s bun. Nu ești bun. Ba da. Nu, nu. Ba da. Nu, nu, nu.
Ce ți place mai mult dintre sniper? Sniperul cel mai mult. Nu există. Nici n-am zis și el sniperul cel mai mult. Altfel nu mă șoc. Înainte... Ce ne fac? Ai cel mai mult. Da, cred că. Bă, nu, eu nu banam. Și eu monedam. Ia, bă. Banam. Milan Banat, tu crezi că eu nu știu, da, mincinosul. Crezi că eu nu 0. Da. Păi dacă Ale nu face nimica, dar bine că ea nu ne poate să de, dar ne din nu. Bă, cine a căzut? Eu. Ce but. Ce bot. Jucam după aia tu cu Edi și eu singur. Patrick și acum. 150! Edi, mai bine îți lași așa gura. Bravo, Ale. Ai văzut ce bun e, că tu cazi de pe arte și Ale îmi dă 150. Slab, ha? Slab! Gurița mică. Gurița mică, cure. E prea mare. Nu chiar sata. Ale, nu prea jucăm 2v1 eu singur. Mamă, ce vă spar. Da, fix. Vă nenorocesc. Cine vorbește? Care tot timpul eu cu spus. Bă, frate. Sunt pro player. Hai ce E să... adevărat. Așa e, Ale. Se știe, mă, cine ești bun și mă, slab. Versus un pro player și dă 150 în cap. Tu ești nou. Eu? Nu, ea. Auzam. Da, de pe alții și 150 la edit. Da, foarte 150. 3-2, da. 150, vai de pula mea. Bă, nu închide, lasă-l așa. Vai de capul meu. Da, ai pus contul de oameni mari? Da, Acum avem voie. Vreau să Ba, da! Glumesc, că nu vreau să-mi baneze oamenii contul. Ce faci, Milan? Ale, Bă, frate. Ale, Frate! ai zis că-i dădeai cap. Da? Stai că-mi scrie Sara, poate și că îmi facem clip pe ea. Facem clip? Bombă! Da. În 30 de minute, da. Hai, bă, ce faci, bă? Ai căzut de pe... Eu nici n-am observat că m-au ținut tot. Hai, voi doi, hai, voi doi. Dar mai avem încă 15 ore. Hai aici, la 2 de 1. Hai, mă, dacă sunteți tare, Ale. Hai, Ale, cu mine, hai să arătăm noi cine-s pro, cine-i butul. Edi. Hai la arena, hai pe arena. Passion. Nu. Crossroads. Bine. Îți place? Da. Da, să te rup. Dar eu am ales Crossroads. Nu mă interesă cine alege. Nu te intere cine pierde, hă? Nu. Că tu... Chiar mă interesă, Edi. Că pierzi tu. Da, da. Level 1 e pro player. Păi dacă... Dar sunt sniper care face schimb! Easy. Easy win, bro. Da, cine vorbește? Care... Cine vorbește că a văzut de pe artă și a rămas o fată care îi dă 150 în cap la un pro player? Da! Mai și mai Am văzut. Hai, Ale, hai, Ale. Haideți-o pe mine, fricoșilor. Da, unde ești? Hai, problema. A, eu l-am văzut. Am văzut. Nu veniți ambii pe Are mine. scutul, fricosul. Ce zici tu? Dar eu nu știu să bubui. Ale. Bă, dar nu... Te-am rupt! Te-am rupt! De-abia început. De vede tu cu 2-0. Hai bă, Mai discute, bine scapă. cine râde la urmă. Bă, eu nici n-am văzut Corect. pe capsec. Mina, n-ai cum să o iei. Hai pe Ale, ce... 150! Wow!
Ce faci, Milan? Ce faci? Băi! Ultima oară când mă joc Rivals. Bravo, Alex! Bravo! Bă, dar mă nervat. Hai că eu te las, mă bate cu Ana. Hai. 50. Hai că văd, Ana. Nu vezi că spamează. Nu mai știu. Ui, cum? Nu mai trage, care spus? Am avut-o. Easy. Hai, Eddie. Hai. M-ați legat ambii. Hai. Păi eu te bat oricum, bă. Nu, Binis. Ce faci? Vezi că își merge și stau cu scutul, nu ca tine. Păi numai nu stă cu scutul. E că tu ieri când ai jucat, tu nu aveai scut, nu, deloc. Aveam scut, dar nu-l foloseam. Da, cu gura ta ai zis că îți iei scutul ca să nu mai poți să dau un cap din spatele Nu, tău. hai, Milan. Da, pe o șmecher și stau așa. Nu stai acolo, că eu câștig. De Că ce? am viață mai multă ca tine. Na! Cine zicea că-s noob? Cine zicea că-s noob? Cine? Dar stai, mă, că m-am enervat, mă. Ce vrei? Ce vrei? Taci! Asta l-am făcut în partea asta. E bine. Asta cum îl fac în partea asta? Iubi, haide! Trageți dacă vreți. Să nu ne ardem. Cât e? 940. Dați-vă de aici să fac un trick shot. Ești împărțit. Nu, hai, Milan, ia-ți scutul. Dar eu vreau să încerc trick shot, dar dacă stați cu snipe-ul pe mine, n-am Nu, ce pe să... nimeni, că nu pot să dau cu ale. Yep, foarte... Văd ce bine mă lași. Păi dacă spamați, bă, așa! Hai, bă! Hai, Milan. Păi dar cine ai bani spamează? Păi, dar dacă ai cu văzut, snipe-ul? eu așa v-am făcut când am jucat singur. Păi cum vrei să fac? Dar tot eu când am jucat eu cu tine 1v1, că ale odată 150. Bă, Ce deci? Na. Na dacă mă nervez și stai să ies la ale ce îi dau. Na dacă mă nervez, voi pe mine, bă! Bă! Hai, mă, Eli. Hai, vedeți ce pizza am comandat. ce? Dăm telefonul. Hai, Acas! că n-am telefon. Bravo. Sido, dăm telefonul. Hai să măsurăm cât avem. 18. Hai, Deci cam atâta este videoclipul. Să nu uitați de like și subscribe și share să vadă și prietenii voștri. Bye bye!